Gemeni, cum este relația cu persoana ta specială, persoana de interes în următoarele 2-3 zile? Este doiul de săbii. Este o confruntare, este o contradicție, unul e hăis, altul cea, unul susține o idee, celălalt inversul. E o neînțelegere aici, este și căpoșenie. Poate să fie un deranj de la o contrazicere și asta să țină la distanță pe persoana ta, să nu se mai deschidă la fel de mult. Doiul de săbii spune că cineva trebuie să facă pasul înspre celălalt, cineva trebuie să cedeze, dar s-ar putea să nu se întâmple în următoarele zile, absolut deloc. Aici e o căpoșală și vorba că nici tu, nici persoana ta nu aduceți în discuție partea de suflet, de inimă, de sentimente, ci doar așa, dur, strict, pe idei și teorii și normal că vă dați cap în cap ca două pietre tari.